Lenuțu, Ce vrei, mă? nu prea mai termina mâncarea. Ce mâncare? Dacă vrei mâncare, știi ceva? Ia și fă tu mâncare. Eu nu-ți mai fac ție nicio mâncare, mă. Ai auzit? Dar de când ai devenit așa? Da, eu, uite, fac aici o slănină să-i o duc la mitică. Ai slănină? Da, asta e slănină și o fac Eu am să-i o duc la crezut mitică. că e o prăjitură ceva. Dar nu pentru tine, orice ar fi. Că eu mă duc și eu duc Arată la... bine. Poți să Miroase arate, bine. dar eu o duc la mitică, tu n-auzi, că La cine? eu nu mai vreau să stau cu tine, ai înțeles? Eu mă duc să mă mut la mitică, mă. Să du-te tu de aici, cum să te duci la mitică? Eu nu mai stau cu tine. Cum adică? Păi ce ți-a venit ție așa dintr-o dată? Mitica are copil, tu nu vrei să-mi dai un copil. Așa. Păi da, ți-am zis că trebuie să ne mai cunoaștem, să petrecem mai mult timp împreună și după aia vine și copilul. Tu vrei așa, după o lună, două, gata, și copilul. Așa crezi că se formează o familie. Și Mă, copilul ăla e lasă-mă, mitic, mă, nu în e pace, al tău. mă, că mă doare capul, mă, du-te, mă, de aici, mă, eu ți-am zis că eu nu mai stau, mă, cu tine, eu mă duc la mitic al meu, mă. Uite, i-am făcut slănină, ca la mica, Mie nu-mi făceai slănină, i-ai făcut la și mă mitică. duc la mitică. Bine, du-te la mitică. Să vedem cât timp o să rezistați împreună. Noi ne iubim. Da, păi oricum, cred că sunteți făcuți unul pentru altul. Și normal că da. Ha, vă doresc succes. Doamne ajută. Dar cine a Sper fost la ora să-i asta? placă la mitică de mine. Alo. Ce faci, mitică? Oh, Lenuțu. Uite, ți-am făcut o slănină. Da, Poți să mulțumesc. intru? Bă, da, prost. Mitică, stai că trebuie să zic ceva. Mitică, Ce, Lenuțu? îți place fusta mea? Dar ce slănină. Mitică, bun. îți place fusta mea? Da, foarte elegantă, foarte Place. frumoasă. Arăți Mitică, bine. eu am vin la tine. Da, mulțumesc că mi-a adus Mitică. slănină. Dar nu mă înțelegi, Mitică. Da, ce? Mă, eu m-am